Bună ziua, oameni buni! Săptămâna care a trecut s-a încheiat sub semnul neliniștii. Propunerile de numiri în fruntea parchetelor au creat tensiuni în USL, iar escaladarea crizei din Cipru a desenat noi riduri pe fruntea îmbogățiților din România, care și-au cărat acolo cu valizele zecile de milioane de euro. Peste toate acestea, venim și noi și turnăm gaz peste foc. Sunt Cătălin Antohe și vă invit la Jurnal de Investigații. Alături de mine se află invitatul nostru permanent, jurnalistul de investigații, Marian Ghițeanu. Bună ziua, Marian! Bună ziua! Săptămâna trecută am prezentat modul în care Paul al României a pus mâna necuvenit pe o suprafață de 47 de hectare de pădure la Snagov. Am arătat atunci că Paul al României a revendicat și obținut pădurea în calitate de moștenitor al regelui Carol al II-lea. Totodată însă am dovedit că pădurea pe care a obținut-o Paul nu fusese niciodată în proprietatea regelui Carol al II-lea, ci este de fapt domeniu public al statului român. Colegiul prezidențial, în virtutea legii, decide. Admite în parte acțiunea înregistrată sub numărul 19.199 din 30 septembrie 1941, introdusă de domnul președinte ad interim al Consiliului de Ministri, în numele și pentru statul român, împotriva fostului rege Carol al II-lea și, în consecință, obligă pe fostul rege Carol al II-lea să delase în plină proprietate și posesiunea statului român următoarele imobile, cu toate investițiunile, clădirile, plantațiunile și îmbunătățirile aflate în prezent pe ele. Trupul de pădure Fundul Sacului din pădurea Snagov, județul Ilfov, în suprafață de 46,78 hectare. Am promis săptămâna trecută că ne vom continua demersurile la Ministerul Finanțelor. Până atunci însă, să vă spunem că am primit o adresă din partea lui Paul al României prin prințesa Lia a României. Având în vedere că soțul meu a fost în spital suferind o intervenție chirurgicală și am intrat în posesia documentului dumneavoastră abia vineri seară 29 martie 2013, când deja programul era înregistrat, vă solicit în numele soțului meu să nu difuzați materialul înregistrat pentru că nu am avut posibilitatea să răspundem întrebărilor dumneavoastră. În momentul în care soțul meu își va reveni, vă vom contacta. Vă solicităm să luați act că ne opunem cu desăvârșire ca din acest moment orice referiri cu privire la persoana noastră și sau viața noastră să fie făcute publice prin intermediul TV, ziarului și sau pe site-urile dumneavoastră. Alteța sa regală, Prințesa Lia de România. Nu cu răspunsul la întrebările noastre, ci cu rugămintea, dar mai degrabă solicitarea de a nu difuza emisiunea de săptămâna trecută. Acest fapt nu se poate întâmpla. Este mult prea apropiat de cenzură. Să vă spunem însă că de atunci și până astăzi, de săptămâna trecută, nu am primit încă niciun răspuns de la Paul al României. Am înțeles faptul că ar fi fost bolnav după o intervenție chirurgicală, dar nu putem trece cu vederea faptul că săptămâna trecută, sâmbătă, el s-a aflat într-un spațiu public unde a făcut diverse declarații. Credem că de sâmbătă trecută și până astăzi putea foarte bine să răspundă întrebărilor noastre cu privire la cazul pădurii Fundul Sacului. Bună seara, am venit special din Bran, direct acum, și am prezentat cartea despre familia regală care am scris acum 2 luni. Așa cum am promis, ne-am deplasat și la sediul Ministerului Finanțelor, unde am depus o petiție în atenția ministrului Chițoiu. Îi cerem ministrului Chițoiu, prin petiția în cauză, să ia măsurile necesare ca statul român să redevină proprietar pe pădurea de la Fundul Sacului. Așa cum am promis, Jurnal de Investigații depune astăzi, 3 aprilie 2013, o petiție adresată Ministrului Finanțelor. Îi cerem Ministrului Finanțelor să-și ia în serios rolul de reprezentant al statului român și să revendice pădurea Fundul Sacului, pădure care face parte din domeniul public al statului. Reamintim că pădurea a fost obținută necuvenit de Paul al României. Să rămână, doamnă. De emisiunea Jurnal de Investigații, dorim să depunem o petiție împreună cu o copie a emisiunii. Petiția este adresată domnului ministru. Vom vorbi astăzi despre afacerile nesimțite care se fac la Loteria Națională. Vom demonstra
cu documente, imagini și mărturii modul în care este căpușată în continuare această companie. Până la a vorbi despre cazul Loteriei Naționale, vă prezentăm un caz școală asupra modului în care se obțin bani frumoși în județele patriei noastre din botezarea drumurilor din ulițe forestiere în drumuri județene. Echipa Jurnal de Investigații a verificat cazul unui drum fantomă din județul Brașov folosit ca sifon pentru banii publici. Ne-am deplasat deci pe moșia baronului Consiliului Județean de acolo, Aristotel Căncescu. Bună dimineața, suntem în plin centru al Brașovului, în fața Consiliului Județean. Este ora 8:20, 1 aprilie, ziua păcălelii. Numai că noi am venit aici pe urmele unei păcăleli pe care președintele Consiliului Județean a tras-o brașovenilor. Plecăm în curând în căutarea unui drum fantomă pe care Consiliul Județean Brașov îl finanțează cu bani frumoși. O păcăleală pe bani mulți. Doamnelor și domnilor, acum vă vom arăta drumul inventat de Aristotel Căncescu pentru a stoarce bani din buzunarele brașovenilor. Aceasta este porțiunea de drum inventată de Aristotel Căncescu și de partenerul său, deputatul PC Ion Diniță, pentru a stoarce banii respectivi. Aceasta este drumul, de fapt, pe care se ajunge de la Vlădeni la Șinca Nouă. Iar acum, în continuare, echipa Jurnalului de Investigații va merge împreună cu dumneavoastră, vă va conduce pe hârtoapele așa zisului drum județean 106. Așa zisul drum județean numărul 106 dintre localitățile brașovene Vlădeni și Șinca Nouă este de fapt un drum forestier plin de gropi. Așa cum arată și cum vă arătăm în imaginile filmate de echipa noastră, nu se poate spune în niciun caz că a fost amenajat cu adevărat, lucrat sau dezvoltat de Gothic SA, firma controlată de deputatul PC de Brașov Ion Diniță. Un drum județean fantomă, care nu există decât dacă vrei să spui despre o uliță că este drum european. Ne aflăm aici pe ceea ce ar trebui să fie drumul județean 106. Priviți și dumneavoastră dacă acesta arată drum județean. Are 1, 2, 3, cel mult 3 metri și jumătate lățime. Dacă bănuiește cineva că pe această stradă, acest drum județean pot trece două mașini, una pe lângă alta, eu nu bănuiesc. Cred că una trebuie să iasă în decur. Acesta este drumul și până acum nu am identificat altul, care este clasificat în hotărârea de Consiliu Județean din 2007 ca fiind drum județean. De ce acest lucru? Pentru că standardele de reparație ale drumului județean și costurile implicit sunt cu mult mai mari decât pentru un biet drum forestier cum e acesta. Vom pleca pe acest drum de unde am ieșit din DN1, am ieșit din DN1 pentru a intra pe acest drum, după cum ați văzut, și vom merge pe acest drum spre Șinca Nouă. Vedem dacă ajungem acolo. De la Vlădeni, drumeagul cel scump al lui Căncescu, în care s-ar fi vărsat între 650.000 de lei, spune Regia de Drumuri și Poduri, și 1.000.000 de euro, spun surse neoficiale, șerpuiește prin pădurea de la poalele Făgărașului spre comuna Șinca Nouă. În gust de doar vreo 3, maximum 4 metri, drumeagul are aproape 8 km de hârtoape, șanțuri făcute de căruțe, gropi, noroaie, margini de drum mâncate de șiroaiele de apă, ori posibilitatea de a cădea în șanțurile care străjuiesc sălbăticia firului de drum. Suntem tot pe drumul județean 106, căreia își propune să-i punem denumirea drumul județean Aristotel Căncescu. Dacă acesta este drumul județean, insistăm, priviți. Dacă pare în vreun fel, am lăsat mașina să se mai odihnească un pic, să se mai răcească motorul. Marian, cum te simți? Mai e rinichii la locul lor? Relativ, dar drumul este groaznic, că dacă ăsta este drum județean, noi suntem... Nu mai vorbim că nu e nicio urmă de asfalt, dar până și pietrele care apar în devizele plătite, achitate de către Consiliul Județean, până și pietrele sparte par a fi puse cu foarte multă zgârcenie. Continuăm drumul, sperăm să ajungem undeva. Teoretic ar trebui să ajungem în Șinca Nouă. Vom vedea. Aici e probabil pietrișul spart, piatra spartă pe care vreau să o pună pe drum. Drumul este atât de îngust încât aproape că ne rugăm să nu vină din sens opus vreo mașină care să-l oblige pe șoferul acestei adevărate expediții la cine știe ce manevre riscante pentru a-i face loc. Puțin probabil, atât de circulat este drumul, încât până și sălbăticiunile pădurii sunt în largul lor. Singure căprioarele n-au însoțit pe drumul care a înghițit atâta amar de bani. E atât de liniștit drumul că merg căprioarele pe aici. Okay.
Drumeagul forestier, zis județean, dar care nu este semnalizat de niciun fel, trece apoi pe lângă mănăstirea Șinca Nouă, patronată de Sfântul Nectarie, prietenul virtuții. Probabil era nevoie de o sfântă mănăstire pe acest drum al dracilor, Doamne iartă-ne, care prăduiește banii enoriașilor brașoveni. Un preacucernic călugăr de la Sfântul Lăcaș ne confirmă și el că drumul județean, care parcă nu se mai termină, este un amărât de drum forestier, întreținut mai degrabă de mașinile care transportă până aici materiale pentru finalizarea Sfântului Așezământ sau ale ciobanilor care au stâne prin zonă. Da, deci puteți să mergeți și pe aici. E frumos drumul, dar mă rog, e un pic mai... sunt exploatări forestiere și un pic așa mai... Vă sunt pe hartă un drum județean. Poftim? Vă sunt un drum județean, ca fi, dar nu e forestier, nu? Ăsta e forestier încolo și pe aici se ajunge mai repede. La Șinca Nouă, chiar da? mai scurt, ăla e mai lung, are vreo 7 km, ăsta are vreo 4, 5. Da. În jurul prânzului ajungem la capătul drumeagului, în comuna Șinca Nouă, fără să mai fi întâlnit pe drum decât o căruță trasă de un cal obosit. Viceprimarul localității, tânărul inginer Adrian Ciocan, liberal al baronului Căncescu, ne-a povestit că nu prea știe ce este cu drumul respectiv. Am plecat dinspre Vlădeni, am vrut să verificăm un drum și am venit pe drumul acela dintre Vlădeni și Șinca Nouă. Nu știam dacă ajungem. Am ajuns în dreptul mănăstirii, am aflat că e celălalt drumul și am venit încoace. Chiar pe intrarea aceasta am venit. Întrebarea mea este, dumneavoastră știți că acel drum ar fi un drum județean? Sau putem verifica acest lucru? Da, eu știu că e drum județean, da. E drum județean? Acum nu știu, sper să nu fi fost declasificat. Scăpat de stresul camerei, ne-a spus că nu este un drum foarte necesar pentru nevoile localnicilor, așa zisul drum județean 106, nefiind folosit decât pentru mersul la fânețuri, la stână sau la tăia de lemne. Ne-a dat de înțeles, cu alte cuvinte, că drumul pe care ne-am hurducăit noi și am șubrezit suspensiile mașinii este un drum forestier și nici de cum vreo mândrețe de drum județean. Am ajuns la capătul aventurii noastre pe așa zisul drum județean 106, căreia noi îi propunem denumirea drumul județean Aristotel Căncescu. Nu am găsit pe tot parcursul a 15-20 de kilometri nici măcar un petic de asfalt, iar standardele pentru un drum județean nu sunt respectate sub niciun chip. Nu are lățimea necesară, nu pot trece mașina una pe lângă alta, din loc în loc este aruncat niște pietriși, în rest am traversat noroaie, am trecut, ne-a zgâriat mașina prin crengile pe marginea drumului. E absolut incredibil. O să încercăm să întrebăm și pe domnul Căncescu cum vede el acest drum, în spatele meu e capătul, că ar fi un drum județean, asfaltat după toate regulile. Departe de noi gândul să ne întoarcem spre Brașov pe același traseu. Am apucat pe drumuri bătute și asfaltate, prilej pentru a vă arăta diferența dintre un drum județean autentic și drumul fantomă DG 106. Ei bine, doamnelor și domnilor, până acum v-am arătat așa zisul drum județean al lui Aristotel Căncescu. De data aceasta vă arătăm un drum cu adevărat județean, așa trebuie să arate un drum județean și nu acea uliță județeană a lui Aristotel, președintele Consiliului Județean Brașov. Deci, încă o dată, acesta este un drum județean. Așa ar fi trebuit să arate, chiar dacă drumul pe care vi-l arătăm acum spre comparație este betonat, este cimentat, iar celălalt ar fi trebuit să fie pietruit. Dar, după cum bine ați văzut, nici urmă de piatră sau erau urme sporadice de piatră. Ne-am întors la Brașov, la sediul Consiliului Județean, condus de baronul de Tâmpa, cum îi se mai spune președintele Aristotel Căncescu. Nicolae Blaga, directorul Direcției Drumuri și Poduri, totodată cel care a semnat situațiile de lucrări pentru acest drum, pe care vi le vom prezenta în continuare, a recunoscut că ulița pe care tocmai o vizitasem nu este tocmai un drum județean. El a recunoscut totodată că această uliță a fost ba drum județean, ba drum comunal și din nou drum județean. Ce ne puteți spune despre reclasificat? E drum județean, a fost declasificat. E drum județean, a fost declasificat de ani. Zic, mă, care-i situația? Că tot l-a vrut să-l ia, că îl ia, că îl face, după aia îl dă înapoi. Și care e istoria lui, de fapt? Istoria s-a început o mică pietruire la început și s-a asistat, că din lipsă de fonduri. Am înțeles. Dar niște decopertări, s-au făcut niște lucruri, în fine. El acum e drum județean sau e drum forestier la loc? Asta am întrebat, că nu știu ultima... Eu auzisem ceva care a fost din forestier făcut județean, dar acum de la primărie de acolo mi-a spus că a auzit, că, de la Șinca Nouă din primărie ne-au spus, domnule, am auzit că nu este. Nu, l-a preluat,
Ei și acum asta Ei cine? Și în Cano, că au să-l facă, că avem proiect pe el, că au zis că fac rost de bani, dar se pare că n-au făcut. Și la noi acum. El e reclasat din drum comunal. Luase ca și drum comunal și e reclasat, e al nostru acum, e drum județean. Directorul Nicolae Blaga ne-a spus că pentru acest drum au fost cheltuiți până acum circa 600.000 de lei. Sursele noastre din Consiliul Județean ne-au spus însă contrariu, că pentru acest drum ar fi fost cheltuiți aproape 1 milion de euro. Să-i dăm însă crezare directorului, în definitiv este un reprezentant oficial al Consiliului. Dar să facem un mic calcul. Pe drumul pe care tocmai l-am parcurs împreună s-au făcut lucrări pe o distanță de cel mult 3 km. Dacă luăm 3 km de drum și mulțim cu lățimea drumului de 6 metri și considerăm că acolo s-a așternut un strat de piatră de 10 cm, ajungem la o valoare de cel mult 30.000 de lei. Dacă mai adăugăm costul excavatorului, a unui buldozer și transportul pietrei până la fața locului, mai obținem cel mult 100.000 de lei. Oare cum se face diferența până la 600.000 de lei, domnule director? Este incredibil cum aleșii locali, de la cel mai înalt nivel, în cazul nostru este vorba de Aristotel Căncescu, președintele Consiliului Județean Brașov, găsesc resurse pentru a sifona banul public. Este revoltător. Ați văzut în imaginile noastre cum arată un drum județean în care s-au băgat bani foarte mulți. Este de fapt o uliță pe care Aristotel Căncescu și acoliții lui din Consiliul Județean Brașov au folosit-o pentru a trage bani pentru campanii electorale, pentru mașini scumpe și pentru prietenii politici. În cazul, în speța de față, este vorba de Ion Diniță, deputat al Partidului Conservator de Brașov și în același timp patronul firmei Gotic S.A. din Brașov. Și nu putem trece cu vederea, Marian, peste faptul că acești domni se joacă cum vor ei cu drumul pentru a putea sifona acești bani. Drumul a fost un drum județean, după aceea, după ce au băgat bani în el, l-au transformat în drum comunal și așa cum ne-a spus directorul Blaga, este un drum județean din nou. Parcă văd că în curând vom mai avea parte de ceva reparații și încă câteva sute de mii sau milioane de lei aruncate pe fereastră. Sigur că dacă cazul a fost patentat, metoda a fost patentată, e un soi de alba neagră acum cu banii. Ba județean, ba forestier, ba comunal, din nou iarăși județean și tot așa până când băieții își fac sumele necesare pentru campaniile electorale viitoare. După publicitate, intrăm în culisele Loteriei Naționale pentru a vedea ce afaceri nesimțite se fac acolo. Trei ani de anchete, sute de subiecte în exclusivitate, zeci de ediții care au deranjat afaceri necurate, jurnal de investigații, fără moguli. Ne vedem duminică la Nașul TV. Ne întoarcem acum la Loteria Națională. Loteria Națională este o mașină de făcut bani pentru orice guvern din lumea aceasta, pentru orice guvern responsabil, pentru că profiturile uriașe pe care le obține o astfel de instituție sunt ulterior folosiți pentru susținerea activităților culturale și sportive, pentru protecție socială sau pentru ajutorarea sinistraților în cazul calamităților naturale. Ați mai auzit în ultimii ani de bani dați de la loterie pentru victimele inundațiilor? În România, indiferent de culoarea politică, Loteria Națională a fost doar un magnet pentru căpușe. În ultimele 2 săptămâni, mai multe ziare și posturi TV din România au prezentat detalii ale afacerilor făcute la Loteria Națională în 2011. Noi facem un pas mai departe. Vă arătăm ce s-a întâmplat în 2012 cu imagini și documente în exclusivitate. Veți vedea în ce hal se fură la Loteria Națională. Înainte de aceasta, să facem o scurtă trecere în revistă a tunurilor date la Compania Națională Loteria Română din 1990 încoace.
În ultimele 2 decenii, scandalurile s-au ținut lanț la loteria română. Timp de 13 ani, destinele loteriei au fost conduse de aceeași persoană, directorul general Nicolae Crista fiind menținut în funcție atât de PDSR, cât și de CDR și ulterior de PSD. Și nu este de mirare că niciun politician nu s-a atins de fotolul lui Crista. În 2007, ANAF a publicat un material de anchetă de aproape 1000 de pagini despre delapidarea care ar fi fost comisă de acesta. În cei 13 ani cât a condus compania, între 1992 și 2005, Crista a binecuvântat pe toată lumea, potrivit raportului. A dat cu mărinimie către politicieni, parlamentari, membri ai guvernului, dar și unor influenți directori de ziare, cadouri care constau în ceasuri Rolex sau Tissot, opere de artă, boxe, ba chiar și autoturisme. Fostul șef al loteriei române a cumpărat ultimul cadou în decembrie 2005, când a cheltuit din contul companiei de stat pe care o conducea aproape 100 de milioane de lei vechi pentru cumpărarea unui ceas. Nu se știe nici până acum la cine a ajuns acesta. În total, 150.000 de euro sifonați din banii companiei de stat. Totul pentru ca instituțiile statului să închidă ochii la afacerile sale ce încălcau flagrant legea. Una dintre primele afaceri răsunătoare care au zguduit din temelii loteria a fost cea a lozurilor răzuibile. A început legal, dar a ajuns în final să depășească orice limită a penalului. În toamna lui 1993, omul de afaceri american Haim Steinberg a adus pentru prima oară în România așa numitul loz american, semnând un contract de asociere cu proaspăt numitul pe atunci director Nicolae Crista. Reprezentantul companiei Dittler Brothers din Atlanta a adus pe piața românească celebrele lozuri Răzuiești și Câștigi. Câțiva ani afacerea a fost profitabilă și legală pentru ambele părți. La un moment dat însă Crista ar fi început să invoce tot felul de cheltuieli suplimentare și i-a pretins lui Steinberg un comision la negru de 10% din valoarea contractului, pe care l-a și primit, după cum a mărturisit ulterior americanul. Mi-a spus că sunt niște cheltuieli și eu trebuie să-i dau lui un comision de 10%. Și atunci mi-am înființat eu o firmă și prin firma mea îi dădeam 10% comision. Și mă duceam la el acasă și nu-i dădeam în avans, totdeauna să făcea un contract, veneam și dădeam 10% în lei, nu în dolari, în lei. În lei. De 10% din ce? Din valoarea contractului. Dacă contractul era 30 de milioane... Deci din costul celor 45 de milioane de bilete? De exemplu, era 45 de milioane de bilete, costul era aproximativ 460 până la 500.000 de dolari. Atunci mă duceam, îi dădeam 10%. În momentul în care biletele ajungeau în România... Deci 50.000 de dolari. 50.000 de dolari. Aproximativ eu am adus în această perioadă de 2 milioane jumate de dolari bilete instant. Adică domnul și-a luat din partea mea aproximativ 200-250.000 de dolari. Mi-a cerut ca biletele cu premiile cele mai mari să le dau lui în mână. Adică biletele cu premiile mari sunt în total de 5-6, nu sunt multe. Sunt 5-6. Să le dau în mână ca să le direcționeze ei la... Mi-a spus că sunt niște interese care oamenii trebuie să le dăm. Nu putem da bani și trebuie să dăm bilete în loc de... Și a zis, domnul Cristian, chiar dacă aș vrea să vă dau, nu pot, este imposibil. Urmare a refuzului său de a crește comisionul dat lui Crista, Steinberg a pierdut contractul cu loteria, care a încheiat contracte pentru lozuri răzuibile cu alte firme. A urmat apoi scandalul semnării în 2003 a unui contract cu grupul grecesc Intralot, care prevedea implementarea în România pe o perioadă de 10 ani a unui program de videoloterie. Grecii veneau cu bani pentru cumpărarea de aparate, iar Lotrom, o firmă care avea printre acționari pe grecii Antonopoulos Constantinos și Tsukadilis Constantinos, iar ca administrator pe Mihai Liviu German, fiul fostului ambasador la Paris Oliviu German, vindea calculatoarele și se ocupa de instalarea echipamentelor necesare funcționării acestora. Inspectorii de la ANAF au descoperit însă că la agențiile Loto nu fuseseră instalate aparate de tip videoloterie, ci niște simple slot machines, cunoscute și sub numele de păcănele. ANAF a acuzat Loteria Națională că a schimbat denumirea păcănelelor în videoloterie cu scopul de a face evaziune fiscală. În plus, marahiba contractului este că nu era prevăzută o sumă fixă pentru achiziția aparaturii electronice. Crista a acceptat ca în schimbul aparaturii să le plătească partenerilor greci 80% din încasările brute în primii 3 ani de contract, 75% pentru următorii 3 ani și 70% pentru ultima perioadă de contract. Numai în ultimii 3 ani, Grecia au încasat de la loterie 130 de milioane de euro, adică 43 de milioane de euro anual. Oricum, anul acesta expiră contractul, iar premierul Victor Ponta a declarat că nu dorește ca noua conducere a loteriei să-l reînnoiască.
Scandalul continuă cu afaceri imobiliare, în ceea ce presa a denumit dosarul Loteria 1. În vara lui 2004, Loteria a cumpărat de la Ana Electronic, firmă deținută de George Copos, 38 de spații comerciale. Tranzacția s-a realizat prin 3 intermediari care au cumpărat spațiile de la Copos pentru a le revinde apoi loteriei după doar câteva săptămâni la un preț de 10-12 ori mai mare, în total 5,2 milioane de euro. Dacă patronul Rapidului ar fi vândut spațiile direct prin firma sa, ar fi trebuit să plătească un impozit de peste 1 milion de euro. În realitate, el a vărsat la bugetul statului doar 1,5% din suma tranzacției, adică 78.000 de euro. De aceea, în ianuarie 2006, procurorii Direcției Naționale Anticorupție declanșează urmărirea penală, iar în luna iunie a aceluiași an, Copos a fost trimis în judecată alături de alte 4 persoane, printre care și Nicolae Cristea. După o întreagă odisee a proceselor, la finele lunii ianuarie a acestui an, George Copos a fost condamnat de judecătoria sectorului 2 la 4 ani de închisoare cu executare în dosarul Loteria 1. Sentința nu este însă definitivă. În dosarul Loteria 2 lui Copos îi se alătură fostul ministru al comunicațiilor Sorin Pantiș și Camelia Voiculescu, care au fost trimiși în judecată de DNA pentru manipularea pieței de capital. Procurorii au reținut că o societate a lui Copos ar fi creat un prejudiciu de $600.000 fondului proprietății de stat. Potrivit rechizitorului, ingineria financiară a debutat cu realizarea mai multor creanțe fictive în valoare de 5 miliarde de lei vechi a firmei lui Copos, Ana Electronic, către compania Fast Service Electronica SA. Apoi, cu concursul unor persoane influente din cadrul FPS, Copos a obținut conversia creanței în acțiuni ale societății respective. Patronul Rapidului a beneficiat, potrivit aceluiași document, de sprijinul unui expert evaluator, care a indicat o valoare a acțiunilor societății diminuată de 6,8 ori. Așa a ajuns Ana Electronic în posesia unui pachet semnificativ de peste 46% din acțiunile Fast Electronica Service. Apoi, Ana Electronic a preluat cele 40 de spații comerciale ale societății bucureștene, iar pe 38 dintre acestea le-a vândut mai târziu indirect către Loteria Română, în dosarul Loteria 1. În cele peste 2 decenii de inginerii financiare, la loterie nu au lipsit controalele instituțiilor statului, scandalurile de presă, procesele televizate. Deocamdată însă niciunul dintre cei implicați nu a făcut pușcărie. Ultimul raport al Curții de Conturi, aflat în prezent pe masa DNA, conține isprăvile făcute la loterie în perioada mandatului lui Gheorghe Benea, fost director general al instituției. Afacerile descoperite acum sunt, cum spuneam, de-a dreptul nesimțite, iar prejudiciile sunt de ordinul zecilor de milioane de euro. Parcă numai pe vremea lui Nicolae Cristea, primul director al Loteriei Naționale după 1993, au mai fost neregularitățile și ilegalitățile atât de flagrante ca acum. Vă vom prezenta astăzi 3 exemple de afaceri nesimțite ale Loteriei Naționale. Nu ne vom concentra asupra numelor personajelor. Credeți-mă, nu sunt importante. Pentru că, indiferent de actori, metodele rămân aceleași. Este treaba procurorilor să identifice, să-i pedepsească pe actori. Este treaba presei să semnaleze metodele și să atragă atenția asupra modului în care este fraudată o companie de asemenea importanță. Când vine vorba de bani, interesele nu mai țin cont de politică. În cazul nostru, Gheorghe Benea, director general numit de PDL, și omul care se lăuda că are o susținere puternică, chiar în persoana primului ministru de atunci, Emil Boc, nu și-a revărsat cadourile spre același partid. Firmele beneficiare ale celor mai multe dintre afacerile nesimțite ale loteriei sunt, e adevărat, din Cluj, dar au îmbrăcat mai degrabă culoarea galbenă a Partidului Național Liberal. Prima astfel de afacere a păgubit loteria cu 16 milioane de lei. Să vedem cazul. În octombrie 2011, Asociația SVF Management ProServ și Industrial Computer Group au semnat cu loteria un contract pentru implementarea unui sistem Data System și System Recovery. Este vorba de un sistem care să securizeze datele loteriei în caz de calamitate naturală, de o pană masivă de curent electric. Sistemul, între altele fie spus, nu funcționează nici în ziua de astăzi, pentru că nimeni nu s-a gândit și la un sistem de climatizare industrial de precizie. Dar să revenim la afacere. Loteria Română condusă de Gheorghe Benea a făcut tot posibilul ca la data la care a avut loc licitația să fie un singur participant. Această asociație, condusă de SVF,
Management ProServe. Ceilalți participanți care s-au trezit că nu au putut participa la licitație au contestat-o la Consiliul Național de Soluționare a Contestațiilor. Au câștigat. S-a făcut însă recurs la Curtea de Apel. Curtea de Apel a anulat toată această licitație în februarie 2012. Ei bine, oameni buni, ce s-a întâmplat până atunci este halucinant. Deși teoretic sistemele acestea trebuiau cumpărate pe parcursul a 2 ani, echipa clujanului Benea s-a străduit să cumpere în 2 luni de zile absolut totul. A cheltuit 20 de milioane de lei noi, aproape 21 de milioane. Afacerea însă reprezintă o căpușă în sine și vom demonstra că vorbim aici și de un grup de criminalitate economico-financiară organizată. Haideți să ne uităm mai bine. Asociația a primit de la Loteria Română 20,8 milioane de lei. Dar cum i-a cheltuit? A cumpărat echipamente de la o companie Expert Services Company. A cumpărat echipamente de la o altă companie Industrial Computer Group. A cumpărat de la Essential Systems. Dar a mai cumpărat echipamente de o mare valoare, în valoare de 13,33 milioane de lei, de la o firmă Professional Clima Install SRL. Ei bine, această afacere este o afacere fantomă. Nu s-a luat niciodată un echipament de la această firmă. S-au dat doar banii. Cum s-au dat? Expert Services Company SRL a plătit suma de 13,33 milioane de lei, Professional Clima Install SRL a încasat banii în cont și a scos, țineți-vă bine, în numerar 13,3 milioane de lei în numerar. Ce spune Oficiul pentru combaterea spălării banilor? După ce a scos banii din cont, au închis contul și apoi au închis și firma. Să spunem că vorbeam de criminalitate economico-financiară, că cel care a scos de aici banii, de la Professional Clima, este una și aceeași persoană cu cel care fusese împuternicit să administreze firma Expert Services Company exact în perioada în care s-a făcut manevra. Astfel s-a ajuns ca pentru o sumă de 20,85 milioane de lei plătită de Loteria Română să se cumpere în realitate echipamente în total de numai 4,8 milioane de lei. Deci loteria a plătit de 5 ori mai scump echipamente, avându-se însă grijă ca cea mai mare parte din sumă să fie scoasă numerar din bancă în contul unei firme fantomă. Am reușit să vorbim de aici doar cu actualul director al Expert Services Company. Ne-a comunicat că și firma acestuia este în insolvență și că a contestat raportul Curții de Conturi la instanță. Foarte curios să vedem ce iese. Dar să vedem până atunci ce iese cu acest cetățean pe căreia să-i spunem acum cetățeanul X, care a lucrat această afacere de tip criminalitate economico-financiară și pe care îl vom regăsi pe X, îi vom spune și numele într-o emisiune viitoare și în viitoarele scheme pe care le vom prezenta în continuare. Un alt caz care a produs pagube însemnate Loteriei Române este cazul sistemelor de comunicații care au fost livrate în baza unui contract de către Asociația Grupul Industrial GIRESA Loteriei Naționale. Asociația Grupul Industrial GIRESA a cumpărat echipamente de la OmniLogic cu 2,36 milioane de lei, dar a facturat aceleași echipamente către Loteria Națională cu 6.907.000 lei. O diferență, după cum puteți vedea, substanțială de mai bine de 4 milioane de lei. Apoi a cumpărat servicii de comunicații de la Romtelecom și Vodafone România în valoare totală de 5,52 milioane de lei. De aici și de aici. Cu cât credeți că au fost facturate aceste servicii mai departe la Loteria Națională? 7,35 milioane lei cu 1.800.000 în plus. Dar acestea sunt operațiuni tipice unor căpușe sau unor afaceri tip căpușe. În definitiv, o vorbă românească spune că prost nu e cel care cere, prost e cel care dă. Marea problemă a afacerii o vedem iarăși în zona roșie. În zona roșie avem instalare și punere în funcțiune
a unor echipamente de către o firmă, SCCAF ProServ SRL, 6,7 milioane de lei. Ei bine, oameni buni, această firmă, care în teorie, într-o singură zi, a verificat toate sistemele de comunicație și le-a dat undă verde că sunt bune, nu are nici măcar un angajat. Inspectorii Curții de Conturi au ajuns la concluzia că această sumă a fost cheltuită fictiv, 6,7 milioane de lei. Și acum, surpriză, știți cine a semnat contractul acestei SCCAF ProServ cu Asociația GIR? Același cetățean X pe care vi l-am prezentat un pic mai devreme. Ultimul caz pe care vi-l prezentăm este o căpușă clasică. Este vorba de un acord cadru încheiat de Loteria Română cu căpușa Euroco Partner Industry pentru 61 de echipamente multifuncționale pentru A3, copiere și alte astfel de operațiuni. Până să semneze acest acord cadru cu Loteria Română, Euroco Partner abia obținea o cifră de afaceri medie de 140.000 de lei și avusese 2 contracte în derulare în anii anteriori în valoare totală de 3.000 de lei. Asta nu a reprezentat o problemă să se angajeze că va livra Loteriei Române echipamente în valoare de 5,5 milioane de lei. Cât au plătit însă pe echipamente? Uitați-vă! Au plătit 1 milion de lei firmei Top Edge Engineering și 509.000 lei SCEC Xerox România. În total, Euroco Partner a plătit 1,57 milioane de lei pe niște echipamente pe care le-a livrat Loteriei Naționale cu 5,5 milioane de lei, o sumă de 4 ori mai mare. 4 milioane de lei câștigate dintr-un foc de Euroco Partner. Oare cât o fi fost parandărătul? L-am contactat telefonic pe domnul Gheorghe Benea, directorul general al Loteriei Naționale, în perioada în care s-au petrecut toate aceste prăpăstii. I-am cerut un punct de vedere. Inițial ne-a spus că nu știe mai nimic despre acest raport al Curții de Conturi. I-am replicat că nu-l putem crede. A recunoscut atunci că știe, dar că toate aceste contracte au fost încheiate în deplină legalitate. Așa o fi, noi am văzut cu totul altceva. În cele din urmă, domnul Benea a recunoscut că a fost chemat și la Direcția Națională Anticorupție, unde a dat declarații cu privire la aceste afaceri. Singura perioadă din istoria Loteriei Naționale de după 1990 în care aceasta a funcționat oarecum deparazitată este între 2006 și 2009, în mandatul doamnei Liliana Mincă. Domnule deputat, sunteți poate singurul director general al Loteriei Naționale care ați părăsit instituția fără să târâți după dumneavoastră dosare de fraudă sau de mare corupție. Cum ați reușit? În primul rând, ar trebui să vă spun cum am reușit să ajung în Compania Națională Loteria Română. În 2006 am fost numit director general, președinte al Consiliului de Administrație de către fostul ministru al Finanțelor, domnul Sebastian Vlădescu. Mi-au aminte că dânsul vrea să facă curățenie în Compania Națională Loteria Română și avea nevoie de un om, de un manager în companie care să nu fie șantajabil și să nu fi fost vreodată implicat în dosare care să îl șantajeze. Mi-aduc aminte că discuția pe care am avut-o cu Ministrul Finanțelor, pentru că cred că cunoașteți și telespectatorii cunosc lucrul acesta, Compania Națională Loteria Română are un unic acționar. Acționarul de la Loteria Română este statul prin Ministerul Finanțelor. În momentul în care i-am spus care este strategia mea pentru Compania Națională Loteria Română, eu fiind om de vânzări, m-a acceptat și mi-a spus un singur lucru și nu o să uit niciodată lucrul acesta. Mi-a spus că dacă mama lui ar veni, deci mama Ministrului Finanțelor, ar veni în cabinetul meu, al președintelui Companiei Naționale Loteria Română și m-a rugat ceva pentru dânsa sau pentru alți prieteni, să consider că nu are ce să caute acolo și să-i arăt ușa. Să nu iau după mine dosare care să mă pună
în aceeași postură cu cea a fostului director general Nicolae Cristea sau a celuilalt director general care a preluat Compania Națională Loteria Română pe mandatul PDL-ului, membru PDL de la Cluj, domnul Benea Gheorghe. Eu nu am făcut bani pentru mine în Compania Națională Loteria Română, eu am făcut bani pentru statul român. În momentul în care mi-am preluat mandatul, am avut grijă de cei 3200 de angajați și nu numai de cei 3200 de angajați, dar și de familiile lor și de conturile loteriei, așa cum aș fi avut grijă de propria în familie și de bugetul propriei familii. Toate marele tunuri care s-au dat la loterie au la bază contracte defectuoase de achiziții. Ați avut de-a face cu ele înainte, au apărut și ulterior. Cum ați reușit dumneavoastră să gestionați achizițiile, să nu aveți astfel de probleme, dosare, tunuri, în perioada mandatului dumneavoastră? Foarte greu, dar am reușit. Cum ați făcut? Foarte greu. Vreau să vă spun că nu am acceptat sub nicio formă acele investiții sau acele achiziții de care faceți dumneavoastră vorbire. Da, mi s-au propus, să știți, și am deranjat foarte mult pentru că toți s-au dat cu capul de un zid foarte puternic, care se numea Liliana Mincă. Și de aceea mi-am făcut foarte mulți dușmani. O să vă arăt niște mesaje transmise de la colegii dumneavoastră din presă, pentru că erau comenzi date de către oameni din cadrul loteriei, oameni din politică, din diverse partide, care dădeau comandă la diverse publicații, la diverse ziare, la televiziuni, să mă denigreze. Ori vreau să vă spun că eu și publicitatea negativă o consider publicitate și atunci, știind că sunt curată și că n-am transferat niciun contract către mama, către tata, către vreun prieten, am ieșit cu brațele deschise, cu fruntea sus și am spus, asta sunt eu, aceasta este Compania Națională Loteria Română care este în spatele meu și am 3200 de angajați în companie, unii mai buni, alții mai puțin buni, am sindicatul lângă mine și să știți că în toată acea perioadă, din ședințele Consiliului de Administrație, din ședințele Adunării Generale a Acționarilor, a făcut parte și președintele sindicatului din Compania Națională Loteria Română. Toate deciziile mele le-am luat împreună cu organul colectiv de conducere. N-am luat nicio decizie fără aprobarea Consiliului de Administrație și a Adunării Generale a Acționarilor. Din Consiliul de Administrație, pe mandatul meu, am avut inclusiv Ministerul Administrației și Internelor la masă. În 1906, când a fost înființată, știți foarte bine de ce a fost înființată. Știți foarte bine unde ar trebui să plece profitul loteriei la încheierea exercițiului financiar, către finanțarea obiectivelor de interes public național. Părerea mea este că ar trebui să meargă către persoanele cu dizabilități. Deci toți banii ar trebui să meargă către persoanele cu dizabilități din România. Pentru că așa Ministerul Muncii spune că nu sunt bani. Sunt bani la Compania Națională Loteria Română, doar că este nevoie de un management performant, nu un management defectuos, nu oameni puși doar pe criterii politice. Dați-ne un exemplu, chiar fără nume, de afacere care vi s-a propus cât erați director general. Multe afaceri mi s-au propus. Exemplu, o poveste adevărată. A venit un domn de la PDL, parlamentar, și mi-a spus că are o înțelegere cu fostul director general, cu Cristea Nicolae, în domeniul publicitar și că a făcut publicitate pentru Compania Națională Loteria Română și că trebuie să-i plătesc toate acele servicii fără să fie existat vreun contract, ci doar o înțelegere verbală. Și vreau să vă spun că l-am refuzat din start, chiar dacă în Consiliul de Administrație aveam un membru al PDL-ului, care a ridicat problema în Consiliul de Administrație pentru acest domn parlamentar, spunând că trebuie să-i plătim. Și să știți că există procesul verbal, pentru că se consemna absolut tot și se înregistra la un moment dat absolut tot. Deci dacă un organ de anchetă vrea să caute acum, există, da. Am înțeles. După ce ați plecat dumneavoastră, au rămas practic aceiași directori, subalterni. Nu s-au produs mari schimbări. S-au produs schimbări după ce o parte din cei care îi aveam eu când am
predat mandatul în februarie 2009, parte dintre ei au preferat să-și păstreze posturile de director, de șefi serviciu, de șefi birou, de consilieri și cu mânuța lor au semnat pentru PDL și pentru firmele PDL diverse contracte care nu au făcut altceva decât să aducă prejudicii Companiei Naționale Loteria Română și mă refer la bugetul companiei. Însă vreau să vă spun un singur lucru și vreau să subliniem de fiecare dată. Ceea ce se întâmplă și ceea ce s-a întâmplat în Compania Națională Loteria Română nu afectează fondul de câștiguri, nu îi afectează pe jucători. Asta să se specifice și vreau să se țină cont chiar și dumneavoastră când veți face diverse emisiuni despre Compania Națională Loteria Română, vă rog să spuneți că fondul de câștiguri nu este afectat. Jucătorii nu au niciun fel de prejudiciu. Prejudiciul este în contul companiei din suma care nu este alocată fondului de câștiguri, ca să înțelegeți. Pentru a echilibra un pic balanța politică, haideți să încercăm să găsim o explicație a faptului că fostul director Nicolae Cristea a rămas și a fost confirmat director general al Loteriei Române și în perioada PDSR, și în perioada CDR, și ulterior în perioada PSD. V-ați pus întrebarea de ce? De ce? Pentru că i-am mulțumit pe toți cei care au fost la guvernare. Toți au avut de câștigat, toți au avut contracte, toate firmele de partid au avut contracte prin diversi politicieni care erau mai prieteni decât alții cu fostul director general al Companiei Naționale Loteria Română și mă refer la Nicolae Cristea, care a condus compania până la începutul anului 2006. Și cum v-au suportat pe dumneavoastră? Greu. Eu nu sunt o persoană ușor de digerat, mai ales că eu vreau să fac carieră și nici într-un caz averi. Nu pleci cu ele pe lumea cealaltă. Să vă spun însă un secret. În toate aceste 3 scheme pe care le avem în față, contracte semnate de Gheorghe Benea, de la PDL, de la Cluj, beneficiază firme de la Cluj, dar care nu sunt din PDL. Nu-i nimic. Știți că, deci, mafia este transpartinică. V-am spus de nenumărate ori că mafia este transpartinică. Băieții ăștia se înscriu în partide, sunt infiltrați în PNL, în PSD, în PDL, în toate partidele de pe eșichierul politic pentru a obține astfel de contracte. De fapt, ei ce fac? Fac contracte pe bandă rulantă, taie facturi, dar serviciile nici nu există. Sau produsele sunt supraevaluate și dumneavoastră ați descoperit lucrul ăsta, cum de altfel a descoperit și Garda Financiară și raportul este la DNA. Aveți în fața ei schemele a 3 dintre afaceri. Nu intrăm în amănunte, le-am discutat puțin înainte, deoarece le relatăm pe larg în cadrul emisiunii. Dar, pe aceste afaceri, știind ce dumneavoastră despre ce este vorba? Știu pentru că m-au sesizat cei din Compania Națională Loteria Română și vă spun că m-au sesizat cei din sindicat. V-am spus că eu am o relație foarte frumoasă. Dacă vă arăt câte mesaje primesc de la oamenii din companie, de la oamenii de bună credință, de la oamenii care chiar țin la compania asta, pentru că pe mandatul meu a fost declarat ca fiind cel mai valoros brand românesc și am lucrat pentru acest brand. Și știți foarte bine că nu mi-a fost ușor, pentru că am fost bombardată din toate părțile, nu întâmplător, ci pentru că nu am vrut să reacționez pozitiv la semnalele trimise din exteriorul Companiei Naționale Loteria Română, de la diverse partide politice, de la toate partidele politice, aș putea să spun, de la oameni de afaceri, între ghilimele, care nu făceau altceva decât să financeze campaniile electorale ale acelor partide politice. Am spus nu și am spus că eu respect legea, le place, nu le place, să fie sănătoși, prefer să plec acasă, prefer să-mi dau demisia, decât să-mi pun semnătura pe vreo fraudă, cum îmi prezentați dumneavoastră aici. Primul dintre cazuri, doamnă, este vorba de contractă pentru achiziționarea sistemelor de data system și system recovery. Da? Un contract care în cele din urmă a avut o valoare de 20 și mai bine de milioane de lei. În care o companie, o asociere, a elaborat o schemă foarte interesantă. Interesantă din punctul lor de vedere, dar demontabilă din punctul nostru, mafiot. De tip căpușei. De tip mafiot, aș putea să spun. Pentru că vedeți aici pe schemă, în zona roșie, din cele 20 și ceva de milioane de lei, 13.300.000 s-au dus la o firmă care nu a livrat niciun fel de sistem, de unde banii s-au ridicat în numerar. Și firma ce bani? Ia spuneți noastră, ce sumă? 13,33 milioane de lei.
Unde s-au dus acești bani? E o întrebare. În buzunarele cui? Comisioane către cine? Da? Spuneați că este o firmă de la Cluj, directorul general fiind de la Cluj, Gheorghe Benea de la PDL. Da, dar firma nu este a PDL-ului. Nu-i nimic, a PNL-ului. Mafia este transpartinică, am spus. Cine era director atunci? Director era Gheorghe Benea. La departamentul IT, pentru că referatul s-a făcut de către departamentul IT și mă refer la oportunitate, la acel departament era director un domn Ciurăscu, adus de la Cluj de către domnul Gheorghe Benea, ca să semneze pe bandă rulantă aceste referate, în baza cărora s-au încheiat aceste contracte pe bază rulantă fără să se respecte legea privind achizițiile publice, mă refer la 34, pentru că chiar dumneavoastră spuneți că a fost contestată. A fost anulată în instanță, a fost anulată banii în instanță, s-au plătit da? și sistemul banii nu s-au funcționează. plătit, sistemul nu funcționează și nici nu era oportun, vă spun eu. Vă spun din interiorul companiei, pentru că nici nu aveau nevoie de așa ceva. Ascultați-mă ce vă spun. Eu am funcționat foarte bine fără acest sistem și n-a trebuit să scot acești bani din companie. Pe mandatul meu nu au putut să-i scoată. Și director la achiziție era un domn Râpan Ovidiu, care a fost dat afară între ghilimele din companie pentru alte contracte semnate de către el, pentru alți bani transferați din conturile Companiei Naționale Loteria Română către alte firme de partid. Acest Răpanu se pare că a câștigat acum procesul și revine în loterie împreună cu soția lui, Balaci Andra, care a fost șef serviciu la achiziții până anul trecut. Afacerea numărul 2. Vorbim aici despre sisteme de comunicații pentru agenții de loterie națională. Era oportun? Vă spun din start că nu. Nici acesta nu era oportun. Nu. Nu. Sunt bani care pleacă din conturile loteriei către firme de partid. Spuneți-mi dumneavoastră de unde este firma? Din Cluj. Din Cluj. A cui? A PNL-ului sau a PDL-ului? De ce nu ați găsit pe mandatul meu nicio firmă de la Botoșani care să beneficieze de astfel de contracte așa frumoase, care să aducă profituri pentru anumite societăți înființate de pe o zi pe alta, care după aceea se desfințează, chiar dumneavoastră mi-a spus că deja s-au închis unele dintre ele. Aici avem o schemă foarte frumoasă. Deci mai întâi se face pentru un număr de 1400 de agenții. Apoi crește numărul de agenții, se mărește suma, apoi scade numărul de agenții la loc, dar suma rămâne pentru numărul de agenții mari. Da? Și apoi acest sistem se cumpără cu o sumă uriașă, din care doar jumătate reprezintă tranzacțiile reale. Deci totul supraevaluat. Da? Restul de bani, oriunde ori fi plecat, dar sunt instituții ale statului care într-adevăr ar trebui să ne lumineze și cred că ne vor lumina dacă dumneavoastră veți continua aceste cercetări și nu veți reduce la tăcere. Eu sunt convinsă că veți afla unde au plecat acești bani, ce firme de partid au beneficiat și ce politicieni s-au alimentat din conturile Companiei Naționale Loteria Română. Doamnă deputat, la primul caz pe care vi l-am prezentat, s-au încasat de către firmele căpușe, să le spunem, da? Sume de 4 ori mai mari decât valoarea reală a echipamentelor și serviciilor. La cel de-al doilea, de 2,5 ori mai mari. Aici, într-un al treilea caz, e iarăși o căpușă de 3 ori mai mare. Cum comentați? Cum se poate ajunge în situația asta? Pentru că de fiecare dată... Cu concursul instituțiilor statului, cu concursul acționarului și vă spun că concursul Ministerului Finanțelor Publice, cu concursul ANAF-ului, cu concursul reprezentanților din Adunarea Generală a Acționarilor și din Consiliul de Administrație. Erau mână în mână cu toții, cu directorul general al companiei, cu Benea Gheorghe și cu ministrul de la vremea respectivă. Care este soluția să nu mai vedem și pe 2013 astfel de contracte? Păi să nu mai angajăm 50 de crupieri pe salariu maxim la companie, cum s-a întâmplat pe mandatul domnului Ghiță, să nu mai venim cu fel și fel de consilieri care n-au demonstrat nimic la viața lor, pentru că eu aș vrea să văd dacă firmele pe care le-au condus au fost vreodată pe profit, dacă au plătit taxe și impozite la statul român, deci totdeauna au fost pe pierdere. Deci despre ce vorbim? Să nu mai numim
manageri, director general, președinți de Consiliu de Administrație din rândul politicienilor, din rândul celor care nu au vândut un pix în viața lor, pentru că trebuie să știi să-l vinzi, să nu mai existe mafie transpartinică, să nu mai existe astfel de contracte, iar deciziile să fie luate de către instituțiile statului și, dacă se poate, chiar și de către serviciile secrete. Vom continua să urmărim ce se întâmplă la Loteria Națională, tot așa cum vom urmări și cazul Paul de România, Pădurea Fundul Sacului. Nu ratați emisiunea de săptămâna viitoare, Jurnal de Investigații, pentru că numai aici, la Nașul TV, puteți afla despre sondele OMV Petrom care forează ilegal după țițeiul românesc. Vom face demonstrația așa cum v-am obișnuit, cu documente, mărturii și imagini. Aceasta a fost a doua ediție a emisiunii Jurnal de Investigații. Așteptăm comentariile și sugestiile dumneavoastră pe www.ziaruldeinvestigații.ro, pe www.national.tv și pe pagina de Facebook dedicată emisiunii. Și nu uitați, ne puteți revedea miercuri de la 12:30 în reluare. La revedere pe duminica viitoare de la ora 19. Dă Doamne bine! La puțin timp după ce am finalizat înregistrarea acestei emisiuni, am primit o adresă din partea prințului Paul al României. Ne solicită un drept la replică la emisiunea noastră din data de 31 martie, drept la replică pe care îl vom acorda fără îndoială. Trebuie să menționăm însă că ne-am fi bucurat dacă prințul Paul ar fi răspuns insistențelor noastre de a ne da un punct de vedere la întrebările pe care i le-am adresat în toate felurile. Pe internet, pe Facebook, pe mail-uri, ba chiar am fost și la dumnealui acasă la reședința regală, cum o denumește, și am înmânat întrebările personal unui angajat al domniei sale.